Dragostea vieții mele. 1000 de cuvinte de dragoste nu mi-ajunge ca să-mi redau amploarea de sentimente pe care o simt. Astăzi este ziua în care eu promit în fața Domnului să-ți fiu soție, să-ți fiu viitoarea mama copiilor tăi și să fiu acea persoană care va crea în casa noastră atmosfera pentru a fi o familie fericită. Scumpa mea Cătălin, să știi că aștept cu nerăbdare momentul când ne vom apropia de Sfântul Altar pentru a ne lega sufletele noastre pe veci și ne vom jura pentru o veșnică dragoste. Viața, sufletul și inima cu cea mai mare încredere